Polițiștii sălăjeni au luat la puricat pe deținătorii de arme. De la începutul anului, oamenii legii au efectuat peste 200 de controle pentru verificarea modului de păstrare și asigurare a securității armelor la persoanele fizice, confiscând zeci de arme, sute de cartușe și zeci de mii de kilograme de substanțe și deșeuri periculoase. În cele 8 luni ale anului în curs, la nivel județean, polițiștii din cadrul biroului arme, explozivi și substanțe periculoase au desfășurat peste 200 de controle și 4 percheziții domiciliare, atât pentru depistarea persoanelor care încalcă normele legale referitoare la arme, explozivi și substanțe periculoase, cât și pentru protejarea cetățenilor. În urma perchezițiilor au fost indisponibilizate 4 arme, din care una a fost armă letală, confecționată artizanal, 3 arme neletale supuse autorizării provenite din contrabandă, 250 de grame de praf de pușcă și 266 de cartușe. De asemenea, în vederea continuării cercetărilor în dosarele penale instrumentate, au fost indisponibilizate 27 de arme letale și neletale, 520 de cartușe, precum și peste 68.000 de kilograme de substanțe și deșeuri periculoase. În aceeași perioadă a anului 2019 s-au efectuat activități specifice în vederea prelungirii valabilității pentru 149 de permise de armă și au fost eliberate 50 de noi astfel de permise. Dacă doriți ca persoane fizice să dețineți sau să purtați și să folosiți arme și muniții letale ori neletale, supuse autorizării, trebuie să urmați mai întâi un curs de instruire teoretică și practică în domeniul armelor și al munițiilor, organizat de o persoană juridică autorizată în acest sens. De asemenea, dacă sunteți colecționari de arme letale sau neletale, cu destinația colecție, puteți deține aceste arme fără muniția aferentă. Dacă ați împrumutat arma de vânătoare unui prieten vânător, aveți obligația ca în termen de 2 zile lucrătoare să informați poliția. Totodată, dacă aveți cunoștință despre existența unei arme sau muniție deținută ilegal, anunțați de îndată poliția.